Bună ziua, dragi prieteni! Numele meu este Alin Stan. Sunt administratorul firmei Paxim. Noi oferim servicii de amenajare interioară, tot ce înseamnă amenajare interioară. Suntem specializați în finalizarea și ducerea la bun sfârșit a unui întreg proiect, a unei locuințe, a unui proiect de dimensiuni mari sau mici. Noi oferim atât servicii, cât și produse de amenajare interioară. Mai exact, noi suntem specializați pe mobilier din lemn masiv și stratificat, însemnând uși, parchet, mobilier de bucătărie, mobilier de dormitor, canapele, absolut tot ce ține de lemn masiv și stratificat. Și totul la rang de artă. Astăzi vă voi prezenta cel mai nou proiect al nostru, și anume acest canal de YouTube. În numeroasele noastre proiecte, de-a lungul timpului și de-a lungul anilor, am sesizat foarte multe probleme. Probleme la care voi, dragi prieteni, nu vă gândiți și nu v-ați fi gândit decât dacă v-ați fi lovit de ele. Noi ne-am lovit și astfel vrem să împărtășim cu voi și să vă ajutăm în viitoarele voastre proiecte și chiar să vă fim alături, dacă putem, pe viitor. Pentru că o observație personală în proiectele pe care le-am avut de-a lungul timpului este că cea mai importantă problemă a dumneavoastră este construcția unei case și ce necesită construcția casei la gri. Dar omiteți cea mai importantă problemă și cel mai important aspect în construcția unei case: amenajarea interioară. Și anume, calitatea materialelor pe care le veți folosi în amenajarea locuinței sau a proiectului, cum îmi place mie să spun. După aceea, organizarea camerelor, organizarea mobilierului în camere, după care amenajarea camerei pe o anumită temă, pe anumite culori, cum se potrivesc. După care intervine următoarea problemă în amenajare: culorile pe care le veți folosi, atât la pereți, la mobilier, la pardosea, la uși. Toate aceste detalii sunt foarte importante în finalizarea unei amenajări. În aceste amenajări nu sunt singurele probleme. Problemele reale intervin în momentul în care ajungem la detalii. Detalii în care pot distruge complet o amenajare interioară. În care sunt sigur că fiecare dintre voi s-a lovit de câte o problemă și ar fi schimbat, dacă ar fi putut, un lucru, o priză, un obiect, o piesă de mobilier, spre exemplu, în amenajarea care deja o aveți în locuința dumneavoastră. Spre exemplu, cel mai important detaliu cu care eu mă întâlnesc într-o locuință este îmbinarea dintre parchet și gresie la o baie, care de regulă se face ori la interior, ori la exteriorul peretelui. La început, când se construiește casa și se face amenajarea, în momentul în care se montează parchetul, se montează gresia sau piatră naturală, fără ca dumneavoastră să vă gândiți unde va veni foaia de ușă montată. Spre exemplu, foaia de ușă trebuie să vină deasupra îmbinării dintre parchet și gresie. Dar asta depinde foarte mult de deschiderea ușii, dacă e pe interior sau dacă e pe exteriorul camerei. În funcție de acest aspect, acolo va veni și foaia de ușă. Spre exemplu, dacă ușa se va deschide spre interiorul camerei, adică spre baie, atunci foaia de ușă va veni spre interiorul peretelui de către baie. Acolo va trebui să fie îmbinarea dintre parchet și gresie făcută la interiorul băii. Bun. Acesta este un singur exemplu din multitudinea de probleme pe care le veți întâlni și care se întâlnesc într-o amenajare interioară. Până data viitoare, vă urez o zi minunată!